În 2016 au fost votați să reprezinte interesele electoratului în Parlament și Senat. Bineînțeles că vorbim despre deputați și senatori. La aproape 2 ani de mandat, politicienii plătiți din bani publici nu au schimbat mai nimic pentru electorat, deși au promis mare acusare în campania electorală. Timp de 3 minute în fiecare zi analizăm activitatea unui parlamentar. La final decideți dumneavoastră dacă își merită sau nu fotoliul pe care stau comod la fiecare ședință. Astăzi îl avem în vizor pe deputatul cu nume de poet, Octavian Goga, ales în circumscripția electorală numărul 15 Covasna pe listele Partidului Mișcarea Populară. Face parte din Comisia pentru Cercetarea Abuzurilor, Corupției și pentru Petiții. Din iunie 2017 a trecut la PSD. Demisia din partidul lui Băsescu a venit în contextul în care socialdemocrații au purtat negocieri cu parlamentarii de la toate partidele pentru a obține susținerea lor la votul moțiunii de cenzură împotriva guvernului Grindeanu. Acesta este primul mandat al deputatului Octavian Goga. Înainte să ajungă în Parlament, acesta a fost pădurar și administrator al propriei firme. Deputatul din Covasna este unul dintre cei mai leneși parlamentari. Acest lucru este dovedit de statisticile publicate pe site-ul Camerei Deputaților. 4 luări de cuvânt, 3 declarații politice, 33 de propuneri legislative și 2 moțiuni. Pe principiul cei 4 evangheliști sunt 3, Luca și Matei, cele 4 luări de cuvânt sunt de fapt 2 pentru că jumătate sunt înscris. Octavian Goga a vorbit în plen doar 2 minute și 21 de secunde. 32 de secunde a durat depunerea jurământului și 1 minut și 49 de secunde. Unde a vorbit despre relevanța perfecționării în cariera polițiștilor. Parlamentarul social-democrat nu vorbește, dar și atunci când deschide gura, o face lată. Iată cum a reușit să se facă de râs în această vară. Care sunt principalele modificări aduse la codul penal? Păi, principalele modificări... Nu le știu care sunt principale, dar am... Octavian Goga s-a făcut remarcat nu doar prin faptul că habar nu are ce votează, ci și prin condamnarea la 2 ani și 4 luni de închisoare cu suspendare pentru săvârșirea infracțiunii de sustragere de la prelevarea de mostre biologice și conducere fără permis. Una dintre sarcinile obligatorii ale parlamentarilor este participarea la vot. Deputatul PSD a avut până în prezent 1451 de voturi. Aceasta înseamnă că prezența sa la votul electronic este de doar 41%. Deși Octavian Goga nu a muncit aproape nimic în acest mandat, banii vin lună de lună. Acesta încasează lunar 10.003 lei. Acum că ne-a lămurit cum stă Octavian Goga la capitolul muncă, să vedem care sunt punctele sale slabe. Traseism politic, luări de cuvânt foarte puține, propuneri legislative în număr mic, prezență scăzută la votul electronic, probleme cu legea. Ce spune oare poetul și fostul prim-ministru Octavian Goga despre tizul său, dar și despre ceilalți parlamentari? Vorbiți de clasa noastră politică. Ei bine... Ea confirmă că am ajuns o țară plină de secături. O țară minoră, căzută rușinos la examenul de capacitate în fața Europei. Aici ne-au adus politicienii ordinari, hoții, improvizați astăzi moraliști, miniștri ce s-au vândut o viață întreagă. Parlamentari contrabandiști. Pentru activitatea din primul său mandat, din decembrie 2016 și până în prezent, îi acordăm nota 3 deputatului afiliat PSD, Octavian Goga.